Încălzirea în pardoseală este considerată astăzi una dintre cele mai moderne și eficiente soluții pentru confortul locuinței. Distribuția uniformă a căldurii, eliminarea caloriferelor inestetice și consumul redus de energie sunt doar câteva dintre avantajele care au făcut ca acest sistem să fie tot mai prezent în casele românilor. Este vorba despre o casă unifamiliară, o casă cu o dimensiune relativ mare, undeva la aproximativ 300 de metri pătrați locuibili, dar este un proiect foarte drag nou pentru că este un proiect complet, 100% marca SSC România. Aici noi am executat următoarele operațiuni. Prima dată am luat casa de la roșu și am făcut tencuielile, am făcut instalațiile sanitare, acum facem încălzirea în pardoseală, iar mâine vom turna șapele. Încălzirea în pardoseală este un sistem de climatizare interioară prin care agentul termic este distribuit uniform de jos în sus prin pardoseală. Funcționează pe principiul radiației termice, ceea ce înseamnă că suprafața pardoselii încălzite devine un radiator de dimensiuni mari. Vreau să vă prezint etapele execuției unei încălziri în pardoseală. Prima dată verificăm planeitatea suportului. Dacă avem abateri de planeitate foarte mari, avem două soluții de rezolvare. O variantă ar fi să turnăm o șapă de egalizare care să rezolve această planeitate perfectă sau încercăm să egalizăm din grosimi diferite de polistiren pe care le avem aici aceste abateri. Apoi montăm ultimul strat, mai exact polistirenul tacăr sau polistirenul cu nuturi, un polistiren care e făcut din plăci de polistiren de densitate EPS80 și care are o folie specială ca și barieră de vapor cu un adeziv pentru îmbinarea perfectă a diferitelor plăci între ele. După care banda perimetrală și țeava pentru încălzire în pardoseală. Întotdeauna este important ca montajul benzii perimetrale să fie făcut perfect. Banda perimetrală are o folie care este atașată și care trebuie lipită peste polistirenul tacăr absolut perfect, încât creăm o cuvă prin care șapa nu poate să pătrundă și astfel evităm punțile termice. Acest sistem funcționează la temperaturi mai reduse ale agentului termic, în jur de 35-40 de grade Celsius, spre deosebire de radiatoarele clasice care necesită 70-80 de grade Celsius. Rezultatul este un consum mai mic de energie și costuri de întreținere reduse, mai ales atunci când este combinat cu pompe de căldură sau panouri solare. În fiecare casă proiectăm instalația de încălzire în pardoseală în funcție de necesarul termic al fiecărei încăperi și al casei per total. De exemplu, în această încăpere avem 4 circuite. Este nevoie de 4 circuite pentru că traseele trebuie să aibă o anumită lungime, o anumită distanță între tur și retur și, bineînțeles, totul trebuie calculat în funcție de izolația, rezistența termică a casei. Dar pentru ca acest sistem să funcționeze la parametri optimi, esențial este materialul care acoperă țevile, șapa. Alegerea șapei face diferența între un sistem performant și unul care își pierde eficiența, iar una dintre cele mai performante șape este cea fluidă. Toată lumea o numește regina șapelor. De ce îi spune regina șapelor? Nu pentru că este albă și frumoasă, ci pentru că este extraordinară în relația cu încălzirea în pardoseală. De ce spun că este extraordinară? Pentru că face tot ceea ce ne-am putea dori de la o șapă. Și anume, are un transfer termic excepțional, are contracții zero, planeitate perfectă, se toarnă foarte rapid, iar grosimea este la cea mai mică cotă posibilă. Avem, practic, o șapă care își face treaba într-o grosime de 3 cm peste țevi, ceea ce înseamnă că ne permite o grosime a termoizolației mult mai mare. Dacă avem o anumită cotă de 10 cm, să spunem, punem șapă de 3 cm peste țeavă și avem loc pentru o termoizolație cât mai groasă. Șapele fluide pe bază de ipsos sunt special concepute pentru a optimiza performanța încălzirii în pardoseală. Ele îmbracă perfect țeava, pătrund și pe dedesubt și elimină prezența aerului, cel mai mare dușman al transferului de căldură. Șapele fluide se folosesc în general în toate tipurile de locuințe civile sau industriale, dar în special noi le-am folosit acolo unde se dorește o eficiență energetică foarte bună. În case familiale, de exemplu, în construcții civile,
Mai există și alte cazuri când am folosit și apă fluidă. Este vorba despre case sau construcții ușoare din structură metalică sau de lemn, pe tot felul de suporturi elastice, gen podele de lemn, OSB, scânduri sau tablă. Și apele fluide, datorită conductivității termice superioare, planeității perfecte și durabilității ridicate, reprezintă soluția tehnică cea mai sigură pentru a valorifica pe deplin avantajele acestui sistem.